Imaginile au fost surprinse de un localnic și postate pe o rețea de socializare. În fotografii se vede cum muncitorii au ciopărțit tei la rădăcină pentru a monta bordurile. Muncitorii au spus că au recurs la această metodă pentru că trebuie respectat proiectul. Oamenii din corabia sunt revoltați de ceea ce au făcut muncitorii, mai ales că unii tei aveau și o jumătate de secol. De altfel, în corabia nu este prima minune când vorbim de reabilitare. Anul trecut s-a modernizat cu bani europeni strada care duce la cetatea Suchidava din oraș. Toate bune, numai că pe o stradă ce măsoară 800 de metri s-au trasat 12 treceri de pietoni. Majoritatea zebrelor încep și se termină în gardurile localnicilor sau sunt trasate greșit pe asfalt, nu perpendicular pe drum, ci de-a lungul lui. Reabilitarea străzii de 800 de metri și 12 treceri de pietoni face parte dintr-un proiect amplu ce prevede modernizarea cetății Suchidava și pentru care s-au cheltuit 14 milioane de lei, 98% bani europeni.